celeb. Oh, like I lit Snoop Dogg. Yes! That is correct. Mamă, era era bine rău de tot, no, Florin. No. Apropo de asta, am venit acum cu un Bolt și îmi zice ăsta, deci am avut o discuție pe care am simțit nevoia să o și notez, că a fost ceva okay. din altă lume, efectiv. Okay. Îmi zice șoferul, te confund sau tu ești? Și zic că îmi place, place să mă joc și zic că nu știu la cine te referi. Okay. Și zice, bă, un actor. Băi, și Vlad Drăguț. Băi, Vlad Drăguț. Și cum ar fi să-și dea jos aia, bă, băi, bă. Vlad Drăguț. Așa. Zic că, nu știu, la cine te referi? Și zice, un actor. Și zic că, a, nu. Face și că, un actor român. Zic, da, băsule, nu. Nu sunt american. După câte să, deci nu mi s-a părut ceva. Și zic, nu, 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 mă confunzi. Și zice, de la Mondeni, Manole. Manole! Bă, extraordinar. Zic, nu, mă confunzi. Stă puțin două secunde, zice, da, ești actor, nu? Zic, nu. Așa a fost discuția, efectiv. Și după aia a tăcut tot drumul. A tăcut 20 de minute. Mam. Asta a fost, da, mi s-a zis și Manone. Manone. Manole. Manone. Dar unde l-a lovit cu cuțitul? De spate. La pământ. Spatele pământului. Era fix la pământ, cum să vă spun. Cu ce? Aveam un sabie. De ce? Avea și sabie. Pumnal. Așa, nu contează, avea și deșine. Deci... Mă rog, era cum era mai rău, să mă rog, mama, era... Unos. Deci era rău, era, da, rău, era rău, asta e ideea. Și bricea și sabii unde a dat? În spate, lângă plămână? Asta e, că nu te înțelegi de dinainte, nu-ți faci povestea de dinainte, să faci pe parcurs. Da, bă, da. Să construiește, nu e problemă. Avea și sabie și cuțit. Maricică, vrei friptură? Nu că mi-e zbubi la gură. Maricică, vrei cafea? Asta nu-i plăcerea mea. Maricică, vrei o bere? Nu face nicio plăcere. Maricică, eu te fut. Asta îmi place și el mai mult. De ce n-ai spus la început? Ce să și faci la camera de gardă? Da, bă, da, asta era inspirat. Băi. Dar puteam să jur că o să vireze într-o zonă vulgară. Puteam să eu jur nu. Că o să ducă într-o zonă de asta perversoidă. Deci puteam să jur, efectiv. Bă, oare pe vremuri, pe vremea bunicilor noștri, oamenii făceau frumos, sex. Cum fac acum? Frumos așa, în ce sens? Murdar, nebun, cu dilel de astea de acum? Te referi la ce? La kink-uri? La tot, da, felul, da, de... Eu zic, asta a existat dintotdeauna, ce dracu? Dintotdeauna. Eu nu cred, dar că ce dintotdeauna. A fost un moment în perioada umanității când, nu, s-au acum inventat fetișuri. Înainte mi se pare că era mai tabu treaba, acum nu mi se mai pare nimic tabu. Păi acum da, sigur că da. Dacă întrebai oamenii, publicul larg, dacă întrebai ce înseamnă food fetiș, nu știau oamenii, știau doar câțiva. Aia care să știau. Da. Dar acum, da, într-adevăr, e o deschidere mult mai largă. Dar, da, eu cred că era wild. La fel de des ca acum? Nu cred. Da, ce, dacă oamenii făceau sex? Da, la fel de des și la fel de mult ca acum. Nu cred. Da, bă, dracu, așa a fost dintotdeauna. Hai să nu ne mai căcăm pe noi vremurile astea ce ești. Nu cred, că mi se pare că a facilitat foarte mult comunicarea asta a oamenilor prin online și așa mai departe, cu telefonul, mi se pare că a facilitat mai mult treaba asta. Asigur, lumea era mai conservatoare și mai monogamă, exact, era exact, monogamă. Ce se întâlneau și... mai rar unii cu alții ca să apuci să... Adică era mai... Da, cumva... era și comunicarea puțin, exact, mai... Exact, da. La modul ăsta mă refer, ești nebun? Da, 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 sigur. Acum e mult mai ușor, da, clar. Normal. Dar, da, eu zic că oricum era la fel de wild. Adică, da, ce dracu. Contele de sad, sunt o grămadă de povești de astea. Cu, da? Da, cu kink-uri, cu tot felul, că lumea și pământul. Mm. La urma urmei, uite, Ciuleandra. Ciuleandra știi ce e, nu? Ce? Ciuleandra este simbol falic. Ciuleandra înseamnă pulă. Despre pulă se cântă în Ciuleandra. Asta ca să știi, Ciuleandra voi este simbol asta, falic. Bă? U, de-ați auzit, bă, tu știi, nici eu. Unde eu?
facultate. Deci piesa Ciuleandra este, în piesa Ciuleandra este vorba despre un simbol falic. Uite, Ciuleandra, nu știu, hai să căutăm simbol, Doamne. Pentru că avem și partea de cultură. Simbol falic. Cylinder, du-te, dracu. Ciuleandra. Ciuleandra. Auzi, până cauzi tu Ciuleandra, m-a dus fa pipi. Da, sigur. Cu Ciuleandra. Ține Ciuleandra pe loc. Și încă o dată, măi băieți, hop și așa și așa. Bun, doamnelor și domnilor, bine ați venit la secțiunea de cultură, secțiunea culturală din Zgeană Pitini. Este o raritate, această pastilă nu se face mereu, că de, na, ce să și... Așa, hai să vedem. Dicționar de simboluri credințe tradiționale românești. Da, mă, să vedem. A, mă, dracu. No, e o prostie, este efectiv o prostie. Nu cred că este atât de cunoscută treaba asta, dar vă zic eu, vă zice fratele vostru, credeți-mă pe cuvânt că este simbol falic. Haideți să vă cânt ceva, vreți? Tu crezi că vei putea vreodată să te ascunzi de mine? Să știi că te înșeli amarnic oriunde te voi găsi. Ești mereu în mintea mea, în ochii mei, în orice clipă. Orele fără de tine sunt mai lungi decât un an. Hei, hei! Uită-te în ochii mei, hey. Vei vedea oricând tot ce-ți dorești. Vei vedea cât de frumoasă ești. Vino, vino, vino. De ce faci așa? De știi câte comori am strâns tot așteptând să vii. Ce dracu cânti așa, bă? N-am găsit nimic despre Ciuleandra cum ca fi simbol falic. E fals, ce nu zici e fals, că dacă bă, nu e pe internet. Bă, cred că am făcut o întindere, bă, băiatule. Păi vezi și tu cum te piși. Nu, dacă nu, nu, te piși mă, în faptul cap. Că m-a ridicat. Cred că am făcut o întindere de dimineață, dă-i. Let's do some celebrity saying oh my god. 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 No. Oh my god. Oh my god. Right? Oh my god. Wow. Oh my god. Oh my god. You're such a sweetie. Oh my god. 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 I looked at her and I said, "Oh my god." Oh my god. Oh my god. Oh my god, y'all. Oh my god. John. Oh my god. That's right. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh my god. Oh my god. My little Bravo. Foarte talentată. Bravo. Dar, din păcate, n-avem ce să comentăm în fața talentului, da. Ne plecăm capetele și mergem mai departe. Zicem, exact. Bravo, sănătate, Doamne ajută! Uite! Ia! Ce s-a bă, băiatul? E dragon. Dragonul talpăiute. E furbi! E dragonul nebun. Bă, ești prost. În ce țară e asta? În ce țară-s dragonește? Nu știu unde dracu cresc. Undeva unde umblă ăștia în labele goale pe acolo. Mă, de. Dragonul talpăiute, cum te prinde, cum te miau. Ia vezi, mă, că a sărit pisoiul. Ieși, bă, gamea. Ia, lasă-mă pe mine. Incredibil, dă tempul, dă tempul. Mr. Cheese, face the camera. Pe asta o știu. E rău. Dă tempul. Dă timpul. Băi, mamă, dar ce smeti dau. Yo, yo. Ciudat izmățile, bă. Twerk it.
Ho, că mai ai nouă vieți. Noapte. De-aia le-a dat Dumnezeu nouă vieți, pentru că săracele mai au niște scăpări de-astea. Da, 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 pula, poți să explici. Pula mea să ajunge în situațiile alea, dar mă rog, ajung să facă twerk, pula să pună aceea, facă aceea. Da, bă, băiatule, da. O să-i scape coaie de acolo. What the fuck, coaie? Bă, dar ce bine! Ești dracu! Oh my god! Du-te! Sărac! Du-te, frate, fugi! Are you kidding me? S-a blocat cu aia, a scos discheta de tot. Vai de capul meu, bă, da, deci, nu știu ce-i mai haios, câinii sau... Ce bear roi dădea ăia, bă. Na, spanaram. Bă, mișto, dar animale. Dar vezi că așa fac și eu, adică dacă simt pe unul că face asta, am plecat 100 de metri distanță. Da. La revedere. Nu, că sunt unele periculoase care te prind cu gura deschisă și de asta... Și nu vreau să fiu pus în situația asta. Ia uite, bă, nene, nu-i niciun șmecher din România pe aici. Dar știți de unde ne dăm seama? Că nu scrie ziarul de ieri pe niciun tricou pe aici. Ia uitați, toată lumea frumos în iunii, plovărașii, cămăși, culori neutre. Voi când intrați într-un restaurant, se vede, mă, semnalizați. Știm că sunteți din estul Europei. Vai de voi, ia uite aici, doi băieți cu tatăl lor. Uitați-vă cum s-au îmbrăcat, deși nu sunt aceleași haine, dar sunt îmbrăcați la fel. Pe fin, pe frumos, toată lumea decentă. Păi voi când intrați în restaurant, își dă lumea coate. Voi vă credeți șmecheri că scrie Discord și Burberry. Lumea râde de voi. Adevărat. Dar oare ce mai poartă acum șmecherii? Pă bune, care mai e trendul? Ce mai poartă șmecherii acum? Nu prea, de la barrow, de la moda cu barrow. Nu mai e, s-a dus. N-a mai apărut... S-a dus barrow, s-a dus... Nimic așa care să rupă pe cocleți pe astea, pe... Vetma? Bine, mă. Nu? Nu cred. Nu prea, gata, s-a cam... Nu mai au bani. Nu prea mai... Dar nu prea mai iese nimic așa care să rupă gura târgului. Da, nu știu, nici eu. Adică, bine, nici nu mai stau să mai văd, să mai urmăresc. Dar nici nu... Da, n-am mai văzut, da, într-adevăr. Da, oricum domină alea, Discord-urile... Da, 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 100%. Dolce, Gucci, Versace, e groasă. Da, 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 ăia de la Versace. Da, da, da. E da. Plin. Ăia cred că au fost ok o aia zi. Ăia chain-urile alea? Da. Ălea, da. Șoaricoare, două perechi, le-au purtat odată. Da. Nu, ei, mă, nu, nu, okay, nu, bă, nu dați bani. Ce? Tu ai chain-uri? Ești fier pe ei. Ești fier pe ei în continuare? Păi da, dar bă, nu mai cheltuiți banii pe așa ceva, bă. Da, i-am acolo. Bă, nu mai cheltuiți. Așa, i-am păi nu, că voia, mi-ar ta la masă, voia să iau o perechi de Off-White-uri. Bă, nu mai cu data banii. Dă-le, dracu, de căprivori, bă. Nu mai da banii pe așa ceva. Ia-le, mă, de la Zara, mă, tată. Dă-le, uite, ia-ți ăștia, 400 de lei. Out. Aș vrea și eu o colindă. Ce se aude gază în Zara este cu... asta cu Oana Silvana Pocola, cu Ovidiu Peica, cu George Pârvu și cu Anca Gabor. Incredibil. Ce asta? Cum a zis că e de ce la colindă? Cine? Bine, să rămână. Pentru toți prietenii mei de pe Facebook, că nu mai are niciun rost să-i numerotez pe toți, pentru că ei se știu toți. Să fie pentru dumneavoastră și pentru echipa Nord-Vest, pentru toți colaboratorii dumneavoastră și vă doresc o zi minunată, dar la mine nu e minunat că e cam frig și e nourat. Așa e iarna, să știți. Vă iubesc și vă îmbrățișez cu mare drag. Mă duc acasă. Care vedere, sănătate și un sfârșit de săptămână minunat și binecuvântat de Dumnezeu. Mă duc în lume.
Bă, stai un pic, ce asta? Păi este un apel telefonic la, la o emisiune ce? De asta, cred că Nord-Vest TV sau ceva, nu știu. Hai la televizor asta? E la televizor. Bă, și doamna la... dar noi suntem forță, bă, ești nebun la cap. Noi suntem forță, ești nebun, noi. Doamne, să dea, deci să dea Dumnezeu ca apelurile mele de la zona de confort să ne arate niciodată eu, așa. Eu mi-aș dori să arate fix așa. Că e ceva... Mi-aș dori toți... Toți care doriți să-l sunați pe Drăgurin la zona de confort, că m-ai înjurat, aș vrea să fiți toți așa. Te pedepsește Dumnezeu că termină-te, că da, ai văzut că nu, efectiv, femeia da, aia era, femeia aia era practic ca un tren, care pășine, nu s-o oprea, care da. Nu s-o oprea, n-auzea da. Nimic da. Din ce vorbea. Corect. Dar nici doamna nu era într-o zi foarte bună. Adică nici ea nu a fost atentă. Păi, dar ți-o zis Colinda, ți-o zis nu că nu fi artiștii. Fost... Nu, dar nu era într-o zi foarte bună, probabil pe nervi. Bine, dacă ai 10 telefoane de-astea... Îți nebun. Mănâncă viața, mă, îți mănâncă viața. Deci să duce toată energia în picioare, efectiv. Deci, hai vezi, să mai poate, dăm o dată, că poate o ador. Exista mai rău decât ceea ce facem noi. O ador, efectiv.